Ziua de 9 august a însemnat pentru comunitatea din Săboan și cea din localitatea Peresecina, județul Orhei, din Moldova de peste Prut, un prilej unic de a parafa un acord de înfrățire între locuitorii acestora, document în baza căruia pe viitor se vor putea organiza multe acțiuni de cunoaștere reciprocă în domeniul educației, al administrației publice și eventual al afacerilor. Ideea de înfrățire a venit celor doi edili încă de anul trecut, când primarul Valeria Dascălu a vizitat comunitatea Peresecina cu prilejul unei reuniuni a femeilor primari din cele două țări surori, dar și cu gândul la versurile unui cunoscut cântec basarabean despre unire. Vă mulțumesc din suflet că ați acceptat să fiți astăzi alături de noi, la un moment deosebit, pentru comunitatea noastră și nu numai pentru a noastră, ci și pentru comunitatea Peresecina din raionul Orhei, Republica Moldova. Avem aici o delegație din această comunitate, condusă de domnul primar Nicolae Busu și de doamna viceprimar Valentina Busu. Sunt onorată să stabilim astăzi o punte de legătură între cele două comunități. Două comunități mari din două țări diferite la acest moment, dar în pieptul cărora bat aceeași inimă, o inimă de român. Mi-a venit această idee de înfrățire în momentul în care am găsit pe internet o melodie care se cheamă Sora mea de peste Prut, cu versurile compuse de Carmen Aldea, niște versuri deosebite pe care la sfârșit am să vă rog să-mi dați voie să vi le citesc și dumneavoastră. Nu o să le cânt, o să le citesc. O să le cânte astăzi unul din artiștii pe care i-am invitat noi la sărbătoare de după amiază. În baza acordului de înfrățire semnat la Săboan, duminică 9 august, se vor cimenta relații de colaborare între membrii localităților Săboan și Peresecina. Prin acordul de înfrățire și prin jurământul pe care astăzi noi o să le semnăm în fața dumneavoastră și o să le rostim, eu și fratele meu Nicolae, primarul Comunei Peresecina, sunt sigură că se vor cimenta relații de fraternitate. Cele două documente pe care le vom semna astăzi vor stabili și vor dezvolta cu siguranță relații de prietenie reciproc avantajoase pentru comunitățile pe care noi le reprezentăm. Emoționată, primarul Valeria Dascălu a recitat versurile cunoscutului cântec basarabean Sora mea de peste Prut. Te-am regăsit după o lungă suferință, când nu credeam că am să mai pot să te găsesc. Și tu și eu aveam o singură credință și un neam pe care tare mult îl mai iubesc. Au vrut atâția între timp să ne despartă, să ne convingă cât suntem de diferiți. Noi n-am bătut nici când din poartă în poartă, doar împreună am fost tare fericiți. Și tu și eu aveam aceeași soartă. Avem aceeași soartă în lumea prea grăbită spre apus. De ți-am greșit, tu, frate bun, mă iartă, spre răsărit vom sta cu fruntea sus. Frați de sânge și de dor, dintr-un neam de viță aleasă, gândul nostru pleacă în zbor și se întoarce tot acasă. Cuvinte de bun găsit adresate locuitorilor comunei Săboan a adresat și primarul comunei Peresecina, Nicolae Buzu. Suntem alături, frați și surori, de la începutului. Am trecut calea lungă și o parte și alta. Așa s-au creat împrejurimile și situația pe tărâmul european și pe tărâmul întregului sistem, dar sângele apă nu se face, suntem același sânge, suntem același neam
părinții noștri, care nu mai sunt azi în viață, ne-au povestit anii aceia care au trecut, ani frumoși, ani care nu se uită. Noi suntem de acord ca să urmăm destinul, să ne urmăm neamul, să ne ținem și ne vom ține alături atâta timp cât vom exista pe acest pământ. Unde nu ne-am regăsi, în care țară a Europei sau a lumii, dar cel mai bine ne simțim acasă. Acasă, în țara noastră mare, în România. S-a dat citirea acordului de înfrățire între comunele Săboani și Peresecina. Pornind de la tradițiile relațiilor de prietenie și colaborare dintre statele cărora le aparțin, convinse de necesitatea dezvoltării relațiilor de prietenie și cooperare dintre ele, ținând seama de importantele transformări politice și economice care au avut loc în ultima perioadă în statele lor, dorind să deschidă noi posibilități pentru raporturile de colaborare în domeniile de interes comun la nivelul localităților lor, ținând seama de prevederile regulamentului de organizare și funcționare a Consiliului Autorităților Locale din Republica Moldova, adoptat la Chișinău prin hotărârea Adunării Generale numărul 1 din 24 mai 2013, Comuna Săbăoani și Comuna Peresecina, denumite în continuare părți, convin următoarele. Articolul 1. Se declară localități înfrățite Comuna Săbăoani, județul Neamț din România și Comuna Peresecina, raionul Orhei din Republica Moldova. Prezenți la ceremonia de înfrățire, reprezentanții autorităților județene au salutat momentul.